găsit în Psalmul 50. Cine aduce mulțumiri ca jertfă, acela mă proslăvește și cel ce veghează asupra căii lui, aceluia îi voi arăta mântuirea lui Dumnezeu. Vă invităm la Ziua Mulțumirii, organizată de copiii noștri din clasele a doua, a treia și a patra, împreună cu învățătoarele lor, împreună cu profesorii de muzică Vladimir Sursus și Adrian Iancu și organizat împreună cu Emilia Pop și Oana Ioane. Așadar, dragi părinți, dragi bunici, vă spunem bun venit în această seară împreună cu noi și pentru că vrem să alocăm cât mai mult din timpul și atenția noastră copiilor noștri, am vrea să începem. Și pentru început îl invit pe Ovidiu Hanc, păstor al Bisericii Dragostea, să ne adreseze câteva gânduri în această idee. Dragi copii, dragi părinți, dragi bunici, dragi invitați, mulțumim Domnului pentru Liceul Baptist. Ne bucurăm și noi să vă avem în mijlocul nostru și vă spunem bine ați venit la Biserica Dragostea. Vrem să vă primim cu toată dragostea. Când spunem că abia așteptăm să ne mutăm, nu spunem că abia așteptăm să scăpăm de școală, ci ne uităm așa la ideea unei clădiri noi, o motivație nouă, valori eterne. Ne uităm cu bucurie la modul în care se construiește și de asemenea ne bucurăm și de tot ce înseamnă participarea Liceului Baptist și această cooperare și colaborare cu Biserica Dragostea. Este o zi a mulțumirii. Am vrea să mulțumim Domnului. Apostolul Pavel îi spune lui Timotei în 1 Timotei, capitolul 6, versetul 6, negreșit. Evlavia însoțită de mulțumire este un mare câștig. Termenul pentru Evlavie, Eusebia, de unde noi avem termenul Eusebiu, știu că sunt unii care au acest nume, înseamnă un bun închinător. Eusebia. Un bun închinător care mulțumește e un mare câștig. Nu e suficient să fim mulțumitori. Trebuie să fim și buni închinători. Și din închinare și mulțumire suntem foarte câștigați. Am vrea să cerem binecuvântarea Domnului peste timpul pe care îl avem aici. Aș vrea să rog pe un coleg, un frate păstor și un părinte, Radu Ungur, să vină aici în față. Unde e Radu? În spate. Radu, te rog, haide. Vă invit să ne ridicăm în picioare și rog pe Radu să ne conducă în rugăciune. Mulțumim Domnului pentru această zi, pentru o întâlnire frumoasă și pe în rugăciune. Venim în fața Ta, Părinte Sfânt, pentru că Tu ești Cel care meriți toată închinarea, toată lauda, de aceea vrem să-Ți oferim și de data aceasta și nu doar mulțumirea noastră, ci și ascultarea noastră. De aceea te rugăm în numele Tău să lași îndurarea Ta peste momentele acestea, peste fiecare în parte, mic și mare. Știm, Doamne, că tot ceea ce suntem și vrem este prin harul Tău. De aceea vrem din nou să ne așezăm în mâinile Tale binefăcătoare și Tu, Domnul nostru, să Te îngrijești de fiecare. Mulțumim că la Tine este totul și în Tine găsim totul. De aceea al Tău nume mare îl slăvim, ne închinăm și Te proslăvim în toate. Amin. Rugăm să ocupați locurile. Domnul este milostiv și plin de îndurare, îndelung răbdător și plin de bunătate. Domnul este bun față de toți și îndurările Lui se întind peste toate lucrările Lui. Toate lucrările Tale Te vor lăuda, Doamne, și credincioșii Tăi Te vor binecuvânta. Doamne, Tu ești un Dumnezeu îndurător și milostiv, îndelung răbdător și bogat în bunătate și credincioșie. De sărbătoarea mulțumirii, dorim să le mulțumim copiilor din clasele a doua că au ales pentru acest moment cântece care ne amintesc că Dumnezeul care ne-a creat, care ne-a mântuit și ne poartă de grijă, este un Dumnezeu bun și credincios. Îi ascultăm interpretând spre bucuria noastră și spre slava lui Dumnezeu
melodiile multe motive și tu ești credincios.
prețios. Puternic, unic, special, protejat, protejat, răscumpărat, amin.
spre a doua, A, B, C, D și E. Și vrem să le mulțumim și doamnelor învățătoare care le poartă de grijă în fiecare zi, doamna Edina Bligor, doamna Sorina Matei, doamna Lacrima Negru, doamna Ioana Ișvan și doamna Jessica Galia. Un lucru care este de admirat la toți copilașii pe care îi veți vedea astăzi este puterea lor de a memora. Și în acest an vom avea concursul de versete biblice care va începe mâine. Numai bine ați exersat mult și sunt sigură că toți abia așteptați să vă înscrieți, nu? Da! Chiar dacă nu știu ce voi fi când cresc mare, prima voastră cântare, totuși Domnul este păstorul meu în fiecare zi. Domnul este păstorul meu, nu voi duce lipsă de nimic. El mă paște în pășuni verzi și mă duce la ape de odihnă. Îmi înviorează sufletul și mă povățuiește pe cărări drepte, din pricina numelui Său. Chiar dacă ar fi să umblu prin
Voi știți care este numărul de săvârșire? Au avut 7 din sală. Vă ajută doamnele? Șapte, da, am auzit până în 7. Și avem aici în sală fericiți câștigători și anume părinții sau bunicii care s-au nimerit să stea pe al 7-lea scaun de la margine. Haideți să vedem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, adică rândul acesta, dacă vă uitați în buzunărelul din față, veți găsi o literă din alfabetul mulțumirii. Înseamnă că n-am numărat bine așa pe rândul acesta, așa, și să vedem și din pace. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ați găsit deja litera, super! Și vă rugăm să vă gândiți la un motiv de mulțumire care începe cu această literă. Dacă aveți cumva copilașul aici în față, vă rugăm să ne și spuneți cine este copilașul dumneavoastră și începem de aici. Litera M. Am litera M de la mulțumire. Mulțumim. Super, mulțumim! Și băiețele au plecat. Am litera L de la laudă. Vă rugăm să vă și ridicați în picioare ca să vă vedem mai bine. Mulțumim! Noi avem litera D. Mulțumim Domnului pentru darurile Lui. Mulțumim! Litera E pentru educație. Mulțumim! Litera F, sunt fericită. Ne bucurăm și noi! Litera Z pentru zâmbete. Mulțumim! Mulțumim Domnului pentru ajutor. Mulțumim! Am litera B și mulțumim Domnului pentru că avem bucuria să îi ascultăm pe copii, lăudăm pe Dumnezeu așa de frumos. Mulțumim frumos! Vă rugăm dacă puteți să vă și ridicați, să vă vedem mai bine. Litera C de la credință. Am nepoțica aici. Cine e nepoțica? Rebecca Rupa. Oh, super! Mulțumim! Noua de dimineață. Wow, super! Mulțumim! Litera J de la șerifă. Mulțumim! Eu l-am pe fiul meu, Alex Herman. Am litera... Alex, unde ești? Așa, super! Eu am litera Ș și mulțumim Domnului pentru școala care se va construi. Mulțumim! Dăm atât în partea aceasta microfon. Am litera V de la viață. Mulțumim! Am litera I de la iubire. Mulțumim! Curaj! Pentru Iisus. Bravo! Mulțumim frumos! Am litera O și mulțumim lui Dumnezeu pentru ochi, că vă putem vedea pe voi, frumusețile lui Dumnezeu și natura și tot ce ne înconjoară. Mulțumim frumos! Noi avem litera K și din păcate este o literă foarte grea, dar îi mulțumim Domnului pentru tot. Mulțumim! Eu am litera T și mulțumim lui Dumnezeu pentru tinerețea noastră. De la pace. Mulțumim! Sunt mămica lui Gaga Eleazar. Eleazar, unde ești? Ca să te vedem! Super! Doamna învățătoare, doamna Bianca. Mulțumim pentru ea, Domnul să le binecuvânteze pe toate și am litera S de la speranță. Eu am litera N și copii să știți că niciodată nu sunteți singuri. Mulțumim. Și fetița mea, Miriam Bogdan. Unde ești, Miriam? Așa, super! Eu am litera U și vreau să mulțumesc Domnului pentru că ne-a făcut unici și El este unic și băiatul nostru este Matei. Unde ești, Matei? Clasa doamnei Bianca. Mulțumim foarte frumos!
frumos și ascultăm următoarea cântare a copilașilor de clasa a 3. dar am să menționez doar 4 acum, și anume doamna învățătoare Luiza Talpeș, doamna învățătoare Ana Băștian, doamna învățătoare Bianca Condea și doamna învățătoare Teodora Dinu. Mulțumim pentru implicarea și dragostea. Citeam despre un tânăr care era nespus de trist într-un parc undeva în Londra, așa de trist încât
un ofițer de poliție care a trecut pe acolo s-a oprit și l-a întrebat: de ce ești așa de supărat? Care este motivul supărării tale? Și a început să uitați și a început să povestească. Știți, acum câteva luni, bunicul meu mi-a lăsat o moștenire de 500.000 de lire. Asta e un motiv de tristețe? Stați că n-am terminat povestea, spune. Luna trecută, un unchi al meu mi-a lăsat 1.000.000 de lire moștenire. Acum chiar nu înțeleg, spunea ofițerul, de ce ai fi trist acum? Domnule ofițer, spunea, domnule polițist, e ultima zi din luna aceasta și încă n-am primit nicio moștenire. Putem să ne obișnuim cu lucruri bune. Putem să ne obișnuim așa de mult încât să nu fim mulțumitori. Sau putem să așteptăm totdeauna mai mult decât avem. Cuvântul lui Dumnezeu ne învață și ne arată că trebuie să fim mulțumitori lui Dumnezeu pentru toate lucrurile. Mulțumiți totdeauna lui Dumnezeu Tatăl pentru toate lucrurile în numele Domnului Iisus Hristos. În numele Domnului nostru Iisus Hristos, spune în Efeseni, capitolul 5, versetul 20, un verset pe care probabil cei mai mulți știm pe de rost. Însă nu este ușor să fim mulțumitori lui Dumnezeu pentru toate lucrurile. Chiar acum a fost aici o literă care a spus că e mai dificil să spunem în limba română cuvinte ca. Am auzit aici șoptind din partea aceasta ajutor pentru kilograme. Câți dintre dumneavoastră ați mulțumit odată pentru kilograme? Unii pentru kilograme în plus, alții pentru kilograme în minus, alții când scapă de câteva kilograme, alții când reușesc să adune câteva kilograme. Eu cred că fiecare dintre dumneavoastră care sunteți părinți ați mulțumit lui Dumnezeu cândva pentru kilograme. Poate nu în dreptul dumneavoastră, dar în dreptul celor care erau acolo. Oh, deja are 5 kg. Oh, deja are 6 kg. Nu e așa că mulțumim lui Dumnezeu? Atunci de ce depinde mulțumirea noastră? De perspectiva pe care o avem asupra lucrurilor. Care este perspectiva noastră? Putem să fim mereu nefericiți și nemulțumitori. Nemulțumiți, neîmpliniți în viața aceasta. În aceeași situație însă să fie altcineva care să vadă lucruri extraordinare și să fie fericit și să fie mulțumit. Unul care să fie tot timpul încruntat, trist, nemulțumit, neîmplinit. Și altul care este în aceeași situație și totdeauna să mulțumească lui Dumnezeu și să slăvească pe Dumnezeu și să spună: ce frumos, cât de multe motive avem să mulțumim lui Dumnezeu. Pentru asta însă trebuie să avem o perspectivă corectă asupra vieții. O perspectivă corectă, să putem să vedem din perspectiva lui Dumnezeu lucrurile. Sigur, sunt și lucruri care ne împiedică să fim mulțumitori. Lucruri care ne împiedică să fim recunoscători. Și primul poate ar fi mândria. Atitudine de aroganță, atitudine de mândrie, omul care consideră că a realizat totul, el a făcut totul. Înțelepciunea lui, puterea lui, faptul că este descurcăreț, faptul că a muncit mult. Cu siguranță v-ați întâlnit cu oameni care spuneau: uite-te în jurul meu, toate aceste lucruri au făcut mâinile acestea. Ce frumos! Și noi apreciem oameni muncitori, apreciem copii muncitori care învață. Dar oare dacă nu ar fi fost puterea de la Domnul, înțelepciunea de la Domnul, ce am fi putut să realizăm? O altă atitudine care ne împiedică să fim mulțumitori este atitudinea aceea de cârtire, spiritul acela critic și plânsul constant. În orice putem să găsim de vină. Și este cel mai ușor. Sunt foarte mulți experți în lucrul acesta, în a critica, în a vedea neajunsurile. Dar cât de fericiți sunt astfel de oameni? Dar cât de fericiți suntem noi atunci când doar criticăm, atunci când cârtim doar, atunci când ne plângem de situația în care ne aflăm. Dar cât de fericiți sunt oare cei care sunt în jurul nostru?
când avem o astfel de atitudine. Cât de bine se simt copiii sau cât de bine se simt părinții atunci când copiii se plâng mereu, începând de dimineață când trebuie să se trezească și sandwich-ul și alte lucruri de care trebuie să se îngrijească părinții și apoi școala. Cât de mult ne place în prezența oamenilor care mereu găsesc motive să se plângă. Cât de important ar fi să ne gândim în dreptul nostru să nu fim astfel de oameni. Încă un motiv care ne împiedică, încă o atitudine care ne împiedică să fim mulțumitori este pasivitate, obișnuința. Ne obișnuim cu lucruri bune. Ne obișnuim să primim lucruri. Problema este atunci când nu mai primim. Ne obișnuim cu lucruri bune și nu ne mai oferă nicio satisfacție. Așa este natura omului. Atitudinea aceasta de nepăsare, de indiferență, luăm ca un lucru normal ca să avem de toate. Nu mai ne gândim că ar trebui să mulțumim lui Dumnezeu. Cineva spunea odată că dacă stelele ar apărea odată, o singură dată pe an, oare n-am fi toți afară și uimiți și mulțumitori lui Dumnezeu și să privim și să admirăm stelele? Dar de câte ori trecem seara, noaptea și nici măcar nu ne ridicăm privirile spre cer să vedem stelele? Așa, cu toate că ne plac, cu toate că ne simțim extraordinar când putem să privim spre bolta cerului și să privim lucrurile minunate ale lui Dumnezeu. Dar ne obișnuim cu el. Copiii lui Israel, când erau în pustiu 40 de ani, datorită neascultării lor, Dumnezeu totuși s-a îngrijit de ei. Și ei erau supărați și cârteau și strigau după ajutor pentru că n-aveau ce să mănânce. Și Dumnezeu le-a dat pâine. 40 de ani. Încălțămintea lor, spune cuvântul lui Dumnezeu, nu s-a uzat. Probabil că doamnele n-ar fi foarte fericite. Nici hainele, așa? Ca 40 de ani să nu le schimbăm. Dar pentru ei a fost o binecuvântare. Pentru ei a fost o binecuvântare. Aveau pâine în fiecare zi, mâncare. Și știți ce au spus la un moment dat, după o săptămână, două, un an, 2, 3, 4, o, slavă Domnului, că de 10 ani avem pâine în fiecare zi, fără să muncim pentru ele. Așa au spus. O, slavă Domnului, că de 20 de ani avem pâine. Ce au spus ei? Ni s-a scârbit sufletul, cu toate că era pentru trup. Ni s-a scârbit sufletul de mana aceasta. Poți să te preobișnuiești cu binecuvântările lui Dumnezeu și să nu fii mulțumitor. Mă rog că Dumnezeu să ne ajute să înțelegem cât de important este lucrul acesta și să fim gata să putem să exprimăm mulțumirea noastră lui Dumnezeu. Să putem să vorbim despre lucrul acesta. Cum ne-am simțit dacă niciodată nimeni nu ne-ar mulțumi pentru absolut nimic? Cât de important este să fim gata să mulțumim lui Dumnezeu. Dar pentru asta trebuie să avem o perspectivă corectă asupra lucrurilor. Cât de ușor putem să facem acum o listă de nevoi. Cât de ușor putem să facem acum o listă de neajunsuri. O listă în care să scriem lucrurile care am vrea să fie altfel. Ar trebui să facem un exercițiu din asta. Și dacă veți face lucrul acesta și dacă veți găti 10 sau 20, aș vrea să vă provoc că atunci când aveți o listă de nemulțumiri, luați o foaie și să încercați să faceți o listă pentru care ar trebui să fiți mulțumitori lui Dumnezeu. Dar să faceți de 2 ori mai multe, pentru 2 ori mai multe lucruri să mulțumiți lui Dumnezeu. Și veți vedea câte motive avem de mulțumire. Spuneam duminica la biserică, când ați mulțumit ultima dată pentru o chiuvetă plină de vase murdare? Nu prea, așa-i? Dar ce înseamnă asta, că aveți o chiuvetă plină cu vase murdare? Că de acolo s-a mâncat, că acolo a fost mâncare, acolo a fost cine să mănânce și ce să mănânce. Slăvit să fie Domnul! Deseori spun copiilor, când ați mulțumit ultima dată că puteți să veniți la școală? Nu e chiar extraordinar. Sunt mulți copii care în vacanță abia așteaptă să meargă la școală, dar cât
de mulțumitori suntem lui Dumnezeu pentru lucrul acesta. Dar, dacă n-ai putea să vii, dar dacă n-ar fi școală, dar dacă ai fi între aia milioane și milioane de copii care niciodată nu au avut posibilitatea să meargă la o școală, mulțumiți lui Dumnezeu pentru toate lucrurile. Să încercăm să dezvoltăm o perspectivă corectă, pozitivă asupra lucrurilor și vom avea așa de multe motive să mulțumim lui Dumnezeu. Dumnezeu să vă binecuvinteze cu inimi mulțumitoare. Amin. Elevii mei știu că mie îmi plac foarte mult diminețile răcoroase și m-am bucurat când am găsit în Isaia un verset care parcă are o boare de toamnă. Isaia 44:22. Eu îți șterg fără de legile ca un nor și păcatele ca o ceață. Întoarce-te la mine, căci eu te-am răscumpărat. Cel mai minunat motiv de mulțumire pe care îl avem este mântuirea primită în dar. Și atunci când privim la jertfa Domnului Iisus, nu putem decât să exclamăm: ce minunat e Dumnezeu!
voi aveți pentru noi pregătite versete de mulțumire. Haideți să vedem în clasa a 4-a cine îndrăznește. Să vedem. Cântați Domnului cu mulțumire. Lăudați pe Domnul Dumnezeu nostru cu harfa. Psalmul 147:7. Mulțumim, Clarisa. Miriam. Frumos este să lăudăm pe Dumnezeu și să-i cântăm Lui cu mulțumire, să-i vestim Domnului cu bucurie și dimineața să-i cântăm cu bucurie și noaptea cu mulțumire. Mulțumim! Lăudați pe Domnul căci este bun, căci îndurarea Lui ține până în veci. Carina? Lăudați pe Domnul căci El este bun, căci în veci în îndurarea Lui. Psalmul 118:29. Mă bucur să văd și fotbaliștii pregătiți pentru versete. Bogdi? Intrați cu laude pe porțile Lui, intrați cu cântări în curțile Lui, lăudați și binecuvântați numele. Psalmul 100, versetul 4. Și lui Radu? Cântați numele Domnului, pentru că Domnul este bun. Lăudați numele Lui, căci este binevoitor. Psalmul 135 cu versetul 3. Filip? Binecuvintează suflete pe Domnul și nu uita niciuna din binefacerile Lui. Psalmul 103 cu 2. Voi binecuvânta pe Domnul în orice vreme. Lauda Lui va fi întotdeauna în gura mea. Să mi se laude sufletul în Domnul. Să asculte cei nenorociți și să se bucure. Psalmul 34, versetul 1 și 2. Mulțumim! Alicia? Voi lăuda pe Domnul din toată inima mea, voi stărisi toate minunile Lui. Psalmul 9 cu versetul 1. Lidia, hai să mergem și la Lidia și apoi trecem la casa 4-a. Înălțați pe Domnul împreună cu mine, să lăudăm cu toții numele Lui. Psalmul 34 cu 3. Mulțumim! Haideți să trecem la 4-a B, să vedem aici cine se oferă. Și orice faceți cu cuvântul sau cu fapta, să faceți totul în numele Domnului Isus și mulțumiți prin El lui Dumnezeu Tatăl. Coloseni 3 cu 17. Mulțumim, mai văd acolo un curajos pe Rawad. La Rawad, te rog. 2 Corinteni 9 cu 15. Mulțumiri fie aduse lui Dumnezeu pentru darul lui nespus de mare. Amelia și Medea. Negreșit, evlavia însoțită de mulțumire e un mare câștig. 1 Timotei 6 cu 6. Așa, David, bravo, nu te lăsa. Nu vă îngrijorați de nimic, ci în orice vreme aduceți cererile voastre la cunoștința lui Dumnezeu, prin rugăciuni și cereri cu mulțumiri. Și pacea lui Dumnezeu, care întrece orice pricepere, vă va păzi inimile și gândurile în Hristos Iisus. Filipeni 4 cu 6 și 7. Mulțumiri fie aduse lui Dumnezeu, care ne dă biruință prin Domnul nostru Iisus Hristos. 1 Corinteni 15 cu 57. Ines. Mulțumiți totdeauna lui Dumnezeu Tatăl pentru toate lucrurile în numele Domnului nostru Iisus Hristos. Efeseni 5 cu 20. Mulțumim și venim repede și la Naomi și Sara. Mulțumiți lui Dumnezeu pentru toate lucrurile, căci aceasta este voia lui Dumnezeu în Hristos Hristos cu privire la voi. 1 Tesaloniceni 5 cu 18. Mai întâi mulțumesc Dumnezeului meu prin Iisus Hristos pentru voi toți, căci credința voastră este vestită în toată lumea. Romani 1 cu 8. Mulțumim frumos! Să vedem la clasa 4-a cine îndrăznește. Albi. Și apoi mergem la mai departe, desenim pe Albi. Nu vă îngrijorați de nimic, ci în orice vreme aduceți cererile voastre la cunoștința lui Dumnezeu prin rugăciuni și cereri cu mulțumiri. Filipeni 4 cu 6. Așa, trecem la Lois, Julia și Lois. Mulțumiți
Mulțumiri fie aduse lui Dumnezeu, care ne poartă întotdeauna cu carul lui de biruință Hristos și care răspândește prin noi oriunde mireasma cunoștinței Lui. 2 Corinteni 2:14. Mulțumiți lui Dumnezeu pentru toate lucrurile, căci aceasta este voia lui Dumnezeu în Hristos Iisus cu privire la voi. 1 Tesalonicei 5:18. Mulțumim fie aduse lui Dumnezeu pentru darul lui nespus de mare. 2 Corinteni 9:15. Mulțumim frumos, avem și băieți curajoși, Dani? Mulțumim fie aduse lui Dumnezeu care ne dă biruință prin Domnul nostru Iisus Hristos. 1 Corinteni 15:57. Și să vedem la cine se mai prește microfonul, la Ana. Așa bine aici, lângă mine, Ana. Aducă jertfă lui Dumnezeu mulțumiri și îndeplinește juruințele făcute celui prea înalt. Psalmul 50:14. Mulțumim frumos pentru versetele voastre. Scuze, Maia, îți dau și ție microfonul. Odea lăuda oamenii pe Domnul pentru bunătatea Lui și pentru minunile Lui față de fiii oamenilor. Să-i aducă jertfe de mulțumire și să vestească lucrările Lui cu strigăte de mulțumire. Psalmul 107, versetele 21 și 23. Mulțumim frumos! Thank you.
închinare, dar nu starea de mulțumire. Încheiem timpul acesta cu rugăciunea Tatăl nostru. Haideți să ne rugăm cu toți. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău, căci a Ta este împărăția, puterea și slava în veci. Amin. Vă rog să ocupați locurile, ultimele anunțuri. Vreau să ne mulțumim și doamnelor învățătoare de la clasa 4, doamna Maricela Andreican, doamna Otilia Iancu și doamna Elena Tatar pentru tot ceea ce fac pentru copiii noștri. Și nu în ultimul rând, așa după cum vedeți aici, printre flori și fructe, a mai apărut ceva foarte special. Clasa 4 a avut astăzi un eveniment extraordinar care ne-a adus multă bucurie și invit pe colegul meu, domnul profesor de sport, Călin Alin, să ne prezinte ce s-a întâmplat astăzi. Bună ziua! Vă scuzați în ținuta, vin direct de pe câmpul de luptă și aș vrea să mulțumesc și eu lui Dumnezeu cu un cuvânt cu litera B. Astăzi am ieșit biruitor într-un turneu de fotbal unde au avut loc 6 echipe, au participat 6 echipe și noi am și biruitori, am ieșit pe locul 1. Vreau să mulțumesc domnului director, doamnelor învățătoare, părinților pentru că m-au ajutat să mă organizez pentru acest turneu și copiilor în ultimul rând. Colegul meu are ținuta de servici, nu de intervenție, are ținuta de servici. Am văzut că aveți un capitan în echipă. Era fotbal băieți sau fete? Fotbal mixt, am înțeles. Da. Mulțumim și noi Dumnezeu pentru toate lucrurile, mulțumim bisericii, păstorului bisericii Ovidiu Han, pentru că și de această dată ne-a primit cu toată dragostea. Evident, va dura mulți și mulți ani când vom petrece împreună în biserica noastră, să nu spun până ne scoateți afară, da? Mulți și mulți ani. Colega mea, Oana Ioane, de 3 săptămâni s-a alăturat echipei manageriale, în calitate de director adjunct. Îi spunem bun venit, spor la treabă, așa că au pregătit, cred că un moment deosebit de frumos pentru noi, pentru fiecare. Mulțumesc colegilor mei profesori de muzică. Întotdeauna sunt întrebat sau de cele mai multe întrebări le primesc. Cu ocazia asta mulțumesc lui Emi Pușcaș. Ultima dată, vinerea trecută, a răspuns la invitație cu jumătate înainte de eveniment. Așa că mulțumesc, Emi. Întotdeauna sunt întrebat cine e pianistul. Ar trebui să vă spun el cine e pianistul și continuăm mai departe să vă prezentăm și elevii noștri care ne ajută cu partea de band. Eu mă numesc Victor Moisa și sunt în clasa 10-a. Eu sunt Bușan Lucas și tot clasa 10-a. Eu sunt Botășteni și tot clasa 10-a. Eu sunt Moisa Patrick, în clasa 7-a. Trebuie să-i făcăm Vă mulțumim încă o dată. Am depășit cu câteva minute programul alocat în seara aceasta. Copiii știți bine că vor merge în săle de clase. Dumnezeu să vă